Să rămână, doamnă. S-o chiere străiești nepoate. Bre, ce faci aici? M-am apucat de tatuarte. Dama tale vindeai roșii în piață pe la Romană. Acu fac tatuaje pe sub piele cu cerneală. Bre, mă nebunești, știi mă ta să desenezi? Ho, că n-o fi greu, imediat mă lămuresc. Acu zi tu la mama, ce vrei pe piele să spun? Numele iubitei, facem un an împreună. Ți-ai făcut gagică, da, bule, cine te-o crede? Ba, să știi că am, nu mai îmi trebuie alte fete. Mă jur să-mi ardă ochii de fi văzut tu femeie. Vezi că ți-ar degeaba, e frumoasă, prima cheie. Ac, frumoasă șaica, dar răpciugosul de lângă ea? Ăla eu sunt, bre. Aoleo, săraca. Bre. Hai că te ajut, dacă îmi dai 10.000, știu să fac o vrajă, să te leg de cununii. Bre, mata, ești culmea, lasă-mă să-mi văd de viață. Ia acu în mână, aici nu suntem ca la piață. Păi n-ai zis cum mă cheamă? Andra. Calu Măruță? Da, bre, ia și scrie. Am terminat, băia ghiuță. Păi ce ai făcut, bre, tanti? Ce-am făcut? Te-am tatuat. Păi aici scrie Sandra. Păi așa tu mi-ai dictat. Am zis că o cheamă Andra. S-ul e mut închis și nu te mai tot plânge, da.